Alegerile locale parțiale din Fildu de Jos sunt jucate de patru partide: PSD, PNL, PMP și ALDE. În 11 iunie, locuitorii comunei Fildu de Jos sunt chemați la urne pentru alegerea noului primar. Primii care și-au anunțat candidatura au fost liberalii. PNL a decis să-l propună pe Daniel Răcășan, președintele organizației locale, pentru fotoliul de primar. PSD a câștigat alegerile locale din 2016 cu Ioan Mangău, primarul care a decedat în luna octombrie anului trecut. Ar fi putut merge la aceste alegeri pe mâna viceprimarului tot PSD, însă a decis să schimbe candidatul. Potrivit secretarului general al PSD Sălea, Sergiu Panie, candidatul PSD pentru funcția de primar al comunei Fildu de Jos este Albert Nicolae Marin. Fostul viceprimar PSD Viorel Antal s-a decis să se înscrie și el în cursa electorală și accepta să candideze din partea PMP. Cel de-al patrulea candidat este propus de ALDE, respectiv Mircea Bălaș. Sâmbătă de la ora 7 se intră în campanie electorală pentru 2 săptămâni, timp în care candidații trebuie să-i convingă pe locuitorii comunei să-i voteze.